Put. Nu, nu, nu! Ce pizda, mătii! Nu, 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 vină înapoi, futu-ți morții, mătii! Băga mea face, se ia după mine cu schema de luat prin surprindere, dar pe mine nu mă poate prinde. Eu sunt profesionist, măi, cum spunea. Așa se scapă, măi. Și așa se face un outplay în mod profesionist. Fut. Dar de ce joci tu cu exhaust? Stai chill. Rezolv eu totul. Bine. Nu te mai duc, că n-am heal. Dar nu mă prinde ăștia, mă. Uite, flash. Da. Pul! Clar-i treaba. S-a auzit dragonul sau mi se pare mie? Hopa, Stai e că mai vin, stai că vin. Duce spray, că o să-mi vină stanul. L-ai? Așa. Da, așa. Ce flash! Opa, nu, fugi, vie pisica. Curva. Nu am stanul. Hai, fugim, că stăți. Fugim, flash. Go, hai că vin și ăștia. Eu nu mai îmi dau flash-ul, că ai... Revin. Bă, deci să mă